care izbunice între diavolul, cel ce prin tine a ta vedere ochilor lipsite luminea celui om din naștere și a înnoit zidirea cea veche a neamului nostru și strănuți de la grai, cel ce a plățit vremile neproșilor și pe morți din groapă i-a înviat, cel ce până la îngropare cu oameni a și iarul din înviere l-a rădat și toată omenirea a dobit-o să mai fie cucerite de moarte. Te vestim pe tine cu Dumnezeu Apățitorul, care a ciudățit pe oameni și crai de Dumnezeu insuflat, împreună cu apostolul a lucrat și Tatăl a făcut de dreapta credință. Temete, taci, urci, dreaptă, rătrase, diavole, necurate și păcate. Cel de spălâmbina tâncă și rător de cel răchit, cel văzut pentru legi și n-are nevăzut pentru fățării pământei și loc de merge. Deci din sus Beelzebul sau de diareța acest lucru ca șapte sau ca fiară, sau babul sau ca fulmă, ca bărbatul, ca femeie, ca gigană, ca pasă, sau vorbitor noaptea, sau sfânt, sau nu, sau care te coșesc în vărirea, sau sfârșit, sau uneamnești lene, sau greu, sau boală, sau necuvință, sau vorbești trăiți, sau acelatul de deznevere, ori destănatul, ori răzitorul, profetorul, făcător de destătare, ori peruicătorul, îndemnător spre dragoste, licuratul, ghicitor în stele, consens în casul și trădea stânca, sau deschid luna, să te toți cu larg care vin, să te dimineața, să la vrea, să vedeți noții, sau în orice vreme, să la reversatul zorilor, să te întâmplai de minătit, să te cimerai și trimis, ori în păricule de veste, să te mare, să te ruță, cu pămânță, cu tăpână, sau din rămături, să te mate, să te treste, să te norai, să te uscat, sau din lungă, din pădure, să te copaci, din pasă, să te tuneu, sau din apă pe vântul măi, să te spătătoare de apă, să te pământii doresc, sau din neștimul de mușchi, cunoscutor, necunoscut, sau dintr-un om nemămit, el și te împărtează cu și viață de echipă și niște se țară în al Dumnezeu. Teme de viață în al Dumnezeu ce te întâmplat, să nu te ascunzi în omul Dumnezeu care sunt aici, în cei s-au pomenit în toți bolnavi, în cei se roage de departe împreună cu noi.Ătrăian de pel și un dom de foc și diavol și sfârșirea dinților, te așteaptă ca de stăpâne pentru viața tare. Teme de taci, cum să nu te întorci, nici să te ascunzi cu grabă de gândire de lucruri curate. Și nu chem pământul stiu fără de altă, omul este, ce este cercetat mai de Dumnezeu ce leagă pe toți, care bată pe șuiatesc asupra chipului său, cel ce lanțul te-a urcat în verii diavolii, pentru noapte și ziua cea lungă, pe tine diavolii, sfârșitorul și apărătorul tuturor răutăților. Că mare este frica de Dumnezeu și mare este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeul cerurilor, Dumnezeul micilor, Dumnezeul îngerilor celor de sutăria ta, Dumnezeul arhanghelilor celor de sutăria ta, Dumnezeul Părintelor Domnului, Dumnezeul Sfinților, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, și cele destregați de cele legate cu moartea și de Dumnezeu Fiul Tău, ai luminat pe omul cel rătuz de putere, că cele stămiturile noastre și toate căutate de la meu jurat, toată mincirea rășmașului de la noi de căutat, și tu, Fiule și Părintele Dumnezeu, care cu moartea ta ne-ai făcut pe noi muritori și ne-ai mărit cu slava ta, cel ce ne-ai dăruit nouă să ne ridicăm de la oameni la Dumnezeu și ai purtat pe crucea ta toată sarcina păcatelor noastre, cel ce ai luat asupra țărânarea noastră și ai călăuit-o, Doamne, care ne-ai făcut omul care la cerul și stricăciunea, în nestricăciunea care ai făcut-o. Auzi, Mântuire, care cu dragoste și cu frică strigă pe tine. El te-a căruit frică să protezi munții împreună cu tăria de succes. Te-a căruit putere bucurile necuvântătoarele schiilor, se întremură pățit păcatelor. Te-a căruit pământul focul răspătit, nu atreci pătale ce s-au pus, și susținând așteaptă porunca ta. Te-a căruit frică toată făptura să chinuiești o fricul suspiu de veche, și având poruncă să aștepte vremea sa, pe care toată viața potrivnică a fugit. Oastă vrăjmașul s-a domorit, diavolul a văzut șaptele s-a călcat, balaurul s-a stărit, prin care diavolul ce te-a pus s-a luminat, s-a îmbălit în tine, Doamne,
prin care viața, sănătatea, legea să tăia, credința să întărit, Evanghelia să împodobit, prin care omul să cuminezi să rămâi prezent în tine, de cine este ca tine Dumnezeu atotputernic. Pentru aceasta te rugăm, Dumnezeule al părinților, Doamne al minei, Cel ce-și care înainte de veci și de sufletire, primește pe aceștia care au venit la tine pentru numele Tău cel Sfânt, și a Lui al Sfântului și a Tăcătorului de viață Duhului Sfânt. Izbănește din sufletele lor, toată-le credința, toată-le credința, că Duhul de curat, supărător de suflet, din foc de scărit, poftitor, viitor de aur, viitor de argint, turbat de sprânatul de aur necurat, de cameră, chip și rărușine. Așa, Dumnezeule, depărtează la robii tăi care sunt înainte ta, de la cei s-au venit de la tot bolnavi, de la cei s-au rugat și se roagă pentru noi, de departe, depărtează la tăi și toată lucrarea neamului, toată braja, toată fermecătura, slujirea iubească, căutarea în stele, braja, foc, braja cu față, patima de stătări, beție, de semnare, unirea, iubire de ceartă, de asăpărare și de cugetul vicleam. Așa, Doamne, Dumnezeu nostru, sufletului și Duhul Tău cel Pașnic, ca fiind păziți de El să dau bărbat de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de curăție, de îmbrânare, de dragoste, de bunătate, de rădești, de blândețe, de căruință, de smerenie, de pricepere, și să rog ai Tăi numele Domnului Iisus Hristos, prezent, trăimea cea de voință, mărturisind-o cu ungerea Evanghelii Domniei cele mărite, cu toată vastă cerească, răzește Domnului și dumneavoastră, pentru că slavă, ție slavă, înțelepciunea Născut Fiului și de Sfântului și Bunului de viață Cătorului Tău, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeiască și Sfântă, mare și cucoșătoare, Prețuită în mine și de mare pace, de izbăvirea ta părinți, asistire și dreptare face să te pierderea ta diavolului. Dumnezeul cel Sfânt, cel fără de început, cel de o stăpință, necuprins ca Dumnezeu împăratul slavei și Sfântul Atățitorul, acela se ceartă pe tine diavolul, te ceartă pe tine diavolul, Domnul care cheamă apa mâină și o față peste fața întregului pământ. Domnul puterilor este numele Lui. Este Cel pe tine diavolul, Domnul Dumnezeu, care s-a coborât în cer de Sfântul Tatălui, pentru tare ce mai căsus de fire și curată de Sfânta Fecioară, te a rugat în cer și cu Domnul de pădată la ta. Este Cel pe tine diavolul, Domnul, care a zis mă ruga și liniștește-te, spre poruncă îndată să liniștit. Este Cel pe tine diavolul, Domnul, să-ți slujiți răutare mulțimea cetelor de îngeri și de arhangeli, de cherubini cei comuși, de serafini cei cu cheșase are, care întoarce și acopere fețele lor în prisma vecinii din cele nevăzute și nepuprinse cu mintea actuală și acopere picioarele lor, ca să nu se ardă de slava cele grele și de văneția lui cele cuprinsă și cu tare cu zboare și umplu cerul de strigarea lor, Sfânt, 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 Domnul să vă este Cel și de slava Lui. Este Cel ce tine diavole, Domnul, Cel ce pe fiica mai mare sinagogi cu cuvântul aviat, și pe fiul vădui din gura morților, nici mame din trec să răpostă Lui. Este Cel ce pe tine diavole, Domnul, Cel ce pe Lazar a apărut, neputred, ca și cum n-ar fi fost mort și nestricat la viață de mirarea Mântuitor. Este Cel ce pe tine diavole, Domnul, Cel ce l-a mintit cu palma stricat blestemul, în puterea precuratei sale clasice, a depărtat să avea cele de foc ai păzărare. De Cel ce pe tine diavole, Domnul, care pe scriptarea preacurată să obrață, a scris toată lacrimea de la toată fața, care pe tine și lumina tăi porului din naștere. De Cel ce pe tine diavole, Domnul, care a primit dulce a făcut spre întărirea și mânirea Lui, și spre căderea ta, diavole, și a fiul nostru de sus de mânirea ta. De Cel ce pe tine diavole, Domnul, la cărui glas de cruce, ca pe asta trebuie să aruncă în două, mormintele s-au deschis, pietrele s-au despicat și morții cei de viață au ridicat. Este Cel ce pe tine diavole, Domnul, Cel ce s-a coborât la iad, spre morții din diavole egal să-ți și la zidirea pe ta, pe
care iarului căzându-și s-au înspăimântat, oase iarului ascultându-și s-au ferit. Se certe de fie diavolul Domnul, Cel ce a înviat din morți în tot Dumnezeul nostru, tuturor a venit în fierea sa. Se certe de fie diavolul Domnul care s-a înălțat la cer, și așezuse în dreapta Domnului slavei la Părintele Său. Se certe de fie diavolul Domnul, care iarăși va să vină pe noi în cerul, putere și slavă bună, stil să intre să judece vii și morți, și pe tine diavolul și pe toată puterea ce-a făcut tine în răpare, să-mi anunțe cheia locului de demne, lunacă și focul să stinge. Se certe pe tine diavolul Domnul, pe care îi place să tempe de neîndurajul răzavă, este mânia mea asupra ta. Se certe pe tine diavolul Domnul, care ți-a pregătit ție spre chipul ce vrește focul cel nestins și vermele ce ne-a venit și puterul ce prea vreme. Se certe pe tine diavolul însuși Domnul cu numele Său cel înfricoșător. Înfricoșează-te cu tremure, de temete, de păcați, fie furtul care e căzut în cer și trecut fie toate lucrurile ce te cred. Cu cel de noapte, cel de zi, ce te amează ține și cel de seară, cu cel de la miezul nopții, cu cel ce este în întâmpinare, de pe o scară din ape, de trei căi, cu noapte lucruri, care trec în casă, cu toți și răi și toate și sfinte omenească. De grav în casa făptura Zătorul Hristos, de mântați-vă de la Domnul Dumnezeu care sunt aici, de la cei s-au pornit, de la Domnul Navi, de la cei ce m-au de departe împreună cu noi, de mântați-vă din minte, din suflet, din inimă, de lămuriți, din toate mânturile lor. Ca Domnul Dumnezeu aceștia să fie cu totul sănătoși și drept și slăbos, cunoscând pe stăpânul și sfidorul tuturor, ce cheamă pe toți de vremea fericiția Mării Dumnezeu să Dumnezeu. Dar aceștia să îndebucească de curați de taine, aleluia răsfântiului să răspească locul de viață, știind păstoriți de încetat cu iarul crucii, să vină la pământile și aflată în Părintele de Iisus, cu tine Domnul și Dumnezeul nostru Iisus Hristos, care este binecuvântat, Părintele și Părintele și Prea Sfântului, acum și pururea, veci și vecilor. Amin. Domnul este pentru el. Amin. Dumnezeul izbăvește care izbăvit neamul omenesc de lovirea diavolului, izbăvește și pe romii tăi care stau înainte ta, de toată răpărarea tuturor lucrurile curate, îngrijește cu dragul de lucruri prin loviarul, te părbește de la sufletele de la tuturor, rugă-l Dumnezeu care sunt aici, să nu rămână să se ascundă, să pună pe Dumnezeu cel sfânt, aleluia Răsfântiului, la Păcătorul de viață Dumnezeu, și a zicea tuturor ani, nu împrățiți de toate ispitirea diavolului, să vețuiască tuturor drept și cerul, să Iisuse de curate de taine, aleluia Răsfântiului, care este binecuvântat, Părintele cel Prețiosul, Prea Sfântul și Dumnezeu, de viață pe Domnul, acum și pururea, și veci și vecilor. Amin. Domnul este pentru Cel ce a încercat toate lucrurile cele necurate, puterea cuvântului arogare cine de diavol, arată că sta făptura pe care o știți în stăpânul tău, pentru că este asculită de cel bun. Am ține minte și plățită, și numele Hristos această sfântă Sfântului, ca Dumnezeiștilor și ca Pădatul Sfântului, Apul și Dumnezeu, și iubirea de oameni, aleluia Răsfântiului, care este binecuvântat, Părintele cel Prețiosul și Dumnezeu, Prea Sfântul și Bunul, de viață
înaintea ta, în Hristos pomenim pentru toți bolnavi, deci se roagă de departe împreună cu noi, pentru cei din spitale și asile și care zac în casă,